să aprinde acum. Mă, dar cine te-a făcut slăbănog? Cine? Din pitat. Poftim? Pitat. Din. Ai picat între găini? Da. Și cine te-a făcut slăbănog? Tia. Unde este ea? Bunicia. E la bunicii? Da. Și unde te-a mai dus ea? Unde? Bibol. La bivol? Și unde te-a mai dus? Ce mi-a făcut să ea? Amam. Cum îl cheamă pe Ham-Ham la care ai fost? Cum? Vic. Cum? Vic. Nu înțeleg, mami. Și cu pietre? Unde ai aruncat cu pietre? Apă. În apă. Din apă.